Binecuvântat să fie Domnul, binecuvântat să fiți și dumneavoastră și binecuvântat să fim și noi. Amin. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta binecuvântată și pentru faptul că suntem aici. Mulțumim pentru oportunitatea de a putea sluji în această biserică minunată. Mulțumim fratelui păstor și slujitorilor din această biserică că ne-au dat posibilitatea să fim aici împreună cu dumneavoastră și au acceptat invitația noastră aici. Sunt aici împreună cu soția mea, cu prietenul meu drag și scump, cu Florin Mureșan și Claudia, care vor avea o mărturie uimitoare spre slava lui Dumnezeu. Mulțumesc și fratelui Mihai Lup, care mi-a devenit prieten în Africa, în misiunea Speranța, de acolo din Uganda, unde ne-am cunoscut acum un an de zile și iată că Dumnezeu a făcut posibilă întâlnirea noastră în locul acesta și zic ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dragii mei, frumos psalmul acesta, l-am citit de multe ori în suferință, pe mine și Florin, cel de la care veți auzi mărturia și de la Claudia, ne leagă oarecum o suferință prin care am trecut. Eu am fost diagnosticat cu mai mulți ani în urmă cu cancer în fază terminală cu metastază. Florin a suferit un accident, veți auzi la momentul potrivit. Amândoi am fost sportivi de performanță, eu campion al României cu ATV-ul, el campion mondial la karate și ofițer de poliție, dar Dumnezeu ne-a ieșit într-o bună zi, în cale, și ne-a chemat ca să fim slujitori ai Lui. Și lucrul acesta este o mare onoare pentru noi și spun slăvit să fie Domnul. Și mai spun ceva, îi mulțumesc Domnului care a îngăduit această boală în trupul meu. Este boala secolului care, după cum știți, este incurabilă, ea nu poate să fie vindecată, pentru că El a permis lucrul acesta, ca eu să fiu bolnav de această boală și așa am putut să-L cunosc pe acest Dumnezeu atotputernic și cel mai mare medic suprem și suveran care este Iisus Hristos. Binecuvântat să fie Domnul! Unii se bizuie pe carele lor, spune psalmul acesta, alții pe caii lor, dar noi ne bizuim pe numele Domnului Dumnezeului nostru. Ei se îndoaie și cad, dar noi ne ridicăm și rămânem în picioare. Amin! Slăvit să fie Domnul! Ce vindecă Dumnezeu rămâne vindecat, frați și surori. În anul 2009 am fost diagnosticat cu cancer în fază terminală cu metastază. M-am botezat la Biserica Elim în Timișoara, unde l-am cunoscut pe Domnul, mai apoi am plecat în China, bolnav de această boală cruntă, mi-a lăsat familia acasă și în China m-am dus la un tratament. Spuneau ei că este cel mai puternic tratament din lume. Acolo s-au cheltuit $80.000 în decursul acelor 3 luni și jumătate cât a durat șederea mea acolo. Am stat în capitala Chinei, în Beijing, într-un spital faimos, recunoscut la nivel mondial, chiar și cei din America știau de acest spital. Toată lumea care era bolnavă de cancer în fază terminală mergeau acolo, era ultimul tren pentru ei. Am stat acolo, în prima fază acest tratament a dat roade, dar după ceva timp a recidivat cancerul înapoi și mi-am pus o întrebare. Dacă Dumnezeul acesta atotputernic poate să vindece cancerul în orice stadiu și poate să-l vindece într-o secundă, de ce mai m-a trimis până în China 10.000 de kilometri, 3 luni și jumătate de suferință, de stat la pat? O perioadă din acea ședere am stat singur acolo. Și, dragii mei, în China am primit răspunsul acela din Scriptură care spune Domnul că pentru un suflet dă popoare. Și dacă pentru un suflet dă popoare, te trimite pe tine, bolnav de cancer, în fază terminală cu metastază, să facă evangelizare prin tine și un chinez ateu de acolo, din acel spital, asistentul meu personal, să se întoarcă la Dumnezeu și să-L primească pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, slăvit să fie Domnul. Dumnezeu mi-a vorbit din România, am primit un mesaj profetic de la un grup de rugăciune și mi-a zis, după ce cancerul a recidivat, după ce s-a întors acest cancer înapoi, mi-a zis Domnul că mă va vindeca într-un mod miraculos, dar trebuia să trec prin această încercare, să nu-mi pun nădejdea în oameni, să nu-mi pun nădejdea în acei $80.000 care s-au cheltuit și așa că m-am întors acasă nevindecat, dar cu nădejdea aceasta în inimă, că Dumnezeu poate să facă minuni și chiar dacă ești în fază terminală, Dumnezeu poate să regenereze oasele care au fost mâncate de cancer și nu știu să vă explic într-un mod din acesta medical, dacă vreți, că nu sunt de profesie, dar știu că El zice și se face și ce spune El, ia ființă, slăvit să fie Domnul. Dragii mei, am ajuns acasă nevindecat după ce am stat 3 luni și jumătate, așa cum ați auzit, și Dumnezeu mi-a vorbit
vorbit din nou și a zis, de acum încolo va trebui să mergi doar prin credință. Doar prin credință tu să crezi că eu am puterea să topesc acest cancer, dragii mei. Și m-am întors acasă nevindecat, cu 20 de cutii de medicamente speciale, mai trebuia să fac radioterapie, dar din momentul acela Domnul a zis, nu mai trebuie să faci nimic, până acum ai fost pe la oameni, acum vreau să te vindec așa cum ți-am promis, pentru că înainte să plec în China, Dumnezeu prin glas profetic mi-a zis că mă va vindeca într-un mod miraculos. Și miraculos înseamnă fără medicamente, fără mâna omului, fără nimic. Acum fac o paranteză să nu înțelegeți greșit că noi nu trebuie să mergem pocăiții la medic, că medicamentele nu lucrează, că aparatura medicală nu lucrează. Nu asta vreau să zic. Dar în cazul meu, Dumnezeu așa a vrut. A vrut Domnul să cheltuie acei bani, a vrut Domnul să-mi arate că nu-mi pun nădejdea în niciun fel de sumă de bani, pentru că El este suveran și a vrut Dumnezeu să lucreze într-un mod miraculos. Și în seara aceasta sunt aici ca să-ți spun, trimis de El, de fapt El să-ți spună prin mine că orice problemă ai avea, dacă ai credință, la El totul este cu putință. Slăvit să fie numele Domnului. N-am acum o fotografie să vă arăt cum arătam, dar probabil ați văzut un bolnav de cancer în fază terminală, cum arată, uscat, 72 de kilograme, 73 de kilograme, alb la față de la chimioterapie și, dragii mei, ceea ce vedeți acum aici este doar mila și îndurarea nemărginită a lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Știu că ești aici și știu că te confrunți cu o problemă și știu că ai o problemă de genul acesta și Dumnezeu vrea să-ți mărească credința. Și mă rog în seara aceasta ca Dumnezeu să te binecuvinteze, să-ți mărească Domnul credința și în numele lui Iisus Hristos, orice boală ai avea, această boală să se disperseze, să dispară în numele lui Iisus și tu să fii vindecat, sufletul tău să fie vindecat prima dată, că asta este primordial în viața noastră de creștini și mai apoi și trupul să ți-l vindece Dumnezeu. Am ajuns acasă nevindecat, am lăsat toate medicamentele, le-am pus într-un sertar, nu m-am dus la nicio cură de radioterapie, pentru că trebuia să continui tratamentul mai departe. Dumnezeu mi-a zis clar, doar prin credință. Dragii mei, din momentul în care am lăsat medicamentele și imaginați-vă că medicii din China mi-au zis, dacă vei lăsa medicamentele, vei muri, așa cum au murit toți colegii tăi de salon. Toți au murit pe capete unul după celălalt. Nu am supraviețuit eu pentru că eu am fost mai bun decât ei, ci am supraviețuit eu pentru că El, Dumnezeul suveran, a hotărât să trăiesc, slăvit să fie Domnul. Și, dragii mei, mi-au zis clar, dacă lași medicamentele, vei muri. Dar, dragii mei, Dumnezeu avea un plan. Am lăsat toate medicamentele, nu m-am dus la nicio radioterapie. Cancerul acesta galopant și agresiv. Acum, dacă este cineva aici din domeniul medical, vreau să vă spun în termen medical ca să fie cât mai plauzibil ceea ce spun. Limfom malign, non-Hodgkin, cu celule mari B, cu grad înalt de malignitate. Era un cancer limfatic în fază terminală. Din momentul în care am lăsat medicamentele, repet, la vocea Domnului, nu eu am hotărât asta. În momentul în care am lăsat medicamentele, corpul acesta, trupul acesta a început să se regenereze, părul a revenit la culoarea normală, pielea, carnea, oasele în totalitate, sângele, totul a revenit la normal, dragii mei. Și din momentul acela Dumnezeu a început vindecarea în trupul meu. Închei spunându-vă așa, în data de 27 mai 2010, au trecut 15 ani de atunci. Și zic încă o dată și repet și mă subliniez, ce vindecă Dumnezeu rămâne vindecat, slăvit să fie Domnul. Dragii mei, în momentul acela Dumnezeu mi-a făcut cel mai frumos cadou după iertarea, după mântuirea pe care mi-a dat-o în dar în anul 2009. În 2010, 27 mai, cu câteva zile, cu 3 zile înainte să împlinesc 32 de ani, Dumnezeu mi-a vorbit într-o seară și mi-a zis așa: du-te și strigă de acum către toți oamenii, du-te și la Elim, la Cluj și spune-le așa: Iisus Hristos te-a vindecat, slăvit să fie Domnul. A doua zi m-am dus și mi-am făcut analizele și toate analizele au ieșit într-o ordine perfectă, pentru că El este perfecțiunea întruchipată, binecuvântat să fie numele Lui. De atunci au trecut 15 ani de zile și de atunci am văzut de fiecare dată minunile lui Dumnezeu. Dumneavoastră, noi care suntem aici, suntem o minune a lui Dumnezeu. Dacă Domnul n-ar fi fost de partea noastră, să spună Israel, acum am fi fost noi aici la Elim în seara aceasta, fiindcă El este prezent aici, vreau să ne ridicăm în picioare și vreau să vă mai citesc încă o dată ceea ce am citit. Unii se bizuie pe carele lor, alții pe caii lor, dar noi ne bizuim pe numele Domnului, Dumnezeului nostru. Ei se îndoaie și cad,
dar noi ne ridicăm și rămânem în picioare. Domnul să ne mărească credința în seara aceasta, să credem că Domnul se poate atinge de noi, să ne întoarcem cu toată inima la Dumnezeul nostru, să fim pocăiți din tot sufletul nostru, să-L iubim pe Domnul, că sufletul este primordial, așa cum spuneam, să fim vindecați cu suflet, în sufletul nostru, să fim mai buni unii cu alții, pentru că a fi buni nu este în avantajul lui Dumnezeu, ci este în avantajul nostru. Să iertăm pe cei care ne greșesc, pentru că prin asta îl putem determina pe Dumnezeu ca să ne vindece pe noi, să intervină în dreptul nostru. Dar dacă eu nu-L iert pe aproapele meu, cum pot eu să am curajul să merg în fața unui Dumnezeu Sfânt și să zic, Doamne, vindecă-mă de asta și de asta? Noi știm să cerem multe, dar haideți prima dată să rugăm pe Domnul, Doamne, vindecă sufletul nostru. Doamne, mărește-mi credința. Doamne, ajută-mă să iert pe cei care m-au greșit. Doamne, vreau să Te slujesc cu toată inima. Și Dumnezeu în seara aceasta să ne mărească credința și să-și prosăvească numele Lui în veci. Intrăm în rugăciune la Elim, slăvit să fie Domnul. Amin.